Salut! Azi fac comparații între S7 Edge, S6 Edge și singurul de la Apple care l-am aici, 6S. Hai să le vedem, să le punem puțin la treabă și să vedem care este mai rapid. Voi pe care vi l-ați cumpărat. Vedem la urmă. O să fac o comparație din punct de vedere software. Designul este, să zic eu, discutabil la fiecare. Ține de preferințele fiecăruia. Ok, în primul rând o să testez amprenta, să vedem cât de repede se deblochează telefonul la 6S. Am apăsat și s-a deblocat. S6 Edge, am apăsat, dar totuși trebuie să mai ating o dată. La S7 am apăsat și la fel trebuie să mai ating o dată. O să testez viteza de deschidere a camerei din lock screen. Eu folosesc foarte des acest feature. Aș putea spune din nou că este egalitate. Hai să mai vedem o dată. Da. O să testez încă o dată viteza de deschidere a camerei direct din aplicație. Să vedem. 2, 3 și... să închidem toate aplicațiile. Ia să vedem încă o dată. 2, 3 și... Din nou, foarte apropiat. O să testez acum viteza pe internet. Folosind aplicația Speed Test, toate telefoanele sunt conectate pe aceeași rețea 5G, pe un router 5G. O să începem cu 6S. Ok. Aproape 17 MB pe download și 22 pe upload pentru 6S. Să vedem cum se descurcă S6 Edge. ,5 MB pe download și 45 pe upload pentru S6 Edge. S-a descurcat foarte bine. Să vedem S7 Edge. 23 de MB pe download și 11 MB pe upload. Ceva s-a întâmplat aici, de are numai 11 MB pe upload. Oricum, rezultate foarte apropiate între S6 și S7 pe download, iar 6S se pare că este puțin în urmă la acest capitol. Eu nu mai joc sincer pe telefon, dar poate sunt doritori care vor să vadă cât de repede se deschide un joc, de exemplu Temple Run, l-am instalat pe toate trei telefoanele. Hai să încercăm să-i dăm în același timp. Pare că 6 s-a deschis primul. Să dăm și un play. O să testăm viteza pe browserul nativ al fiecărui telefon. N-am folosit aceeași aplicație, folosim browserul nativ, Safari, respectiv internet pe Samsung. Haideți să încărcăm. O să iau, de exemplu, bbc.co.uk și o să încerc să îl accesez de pe toate telefoanele în același timp. BBC. Ok. O să fie puțin dificil, dar să vedem dacă iese din prima. Se pare că pe 6S s-a încărcat primul. Cu
toate că ai și cel mai prost la viteză pe speed test, pe wireless, să mai luăm încă un... Sau nu, hai să deschidem același link de pe pagină, de pe fiecare. Ok, primul articol. M-a redirecționat pe bbc.com. Ok. Primul articol, 2, 3 și... Pe 6 s-a deschis ultimul, din păcate, pentru mine. Ok, o să-i dăm back. Să luăm alt articol. Al doilea articol. Aproape în instant, e relativ viteza. Și să încercăm să deschidem niște aplicații pe care le folosim zi de zi. De exemplu, Facebook, pe toate trei odată, 2, 3 și... Ok. Instagram, ia să vedem unde este. Aici, 2, 3 și... Și aplicațiile erau închise, nu erau în background. Ok. Hai să luăm Shazam. Hai să luăm Shazam, 2, 3 și... Ok, și un ultim test îl facem cu YouTube. Ia să văd. 2, 3 și... Ok. Pentru doritorii de cifre o să fac test cu Antutu Benchmark pe toate trei. Am mai făcut câteva teste înainte, dar o să-i dau retestare. Și surpriză, cu toate că este un telefon dual core, 6S-ul a obținut cel mai bun scor dintre toate. S7 în schimb la partea de 3D stă foarte bine. Bine, foarte aproape cu 6S. În schimb mă așteptam ca S6 Edge să nu pierde chiar la așa mare distanță, dar se pare că a obținut niște cifre destul de modeste. Ok, să facem un boot-up test. O să închid toate telefoanele. S7 are un mod foarte fancy de a confirma că vrei să închizi telefonul. Ok, cred că s-au închis toate. O să încerc să le deschid pe toate trei odată, să văd dacă mi iese. Facem un boot up speed. Și se pare că S7 cot la cot cu 6S s-au deschis primele. S6 vine și la scurt timp din urmă. Ok, acesta a fost testul meu, comparația de astăzi. Nu aș putea să vă recomand unul din modele, trebuie să îl butonați, să vedeți care vă place, ca și design, ca și cum stă în mână. Eu am vrut doar să vă fac o paralelă între ultimele smartphone-uri de pe piață, de la Samsung și Apple, și sper să luați o decizie cât mai bună când o să vă cumpărați următorul telefon.
Poate este chiar unul dintre aceste 3 pe care le vedeți aici pe masă. Nu uitați să-mi urmăriți blogul, sigur o să mă urmeze și alte comparații cu tot felul de gadgeturi.